Bună seara, stimați telespectatori! Invitatul emisiunii Ce-i de făcut din această seară de la TV Sat este un tânăr politician, un politician care nu este din Buzău, este bucureștean, are un parcurs profesional interesant și tocmai pentru că îl consider interesant, dați-mi voie să citez dintr-o autoprezentare a domniei sale, făcută pe un site, pe un blog personal, cred, peste care am dat în timpul pregătirii acestei emisiuni. Îmi spune așa invitatul meu: de peste 10 ani în mass media, cu bune, cu rele, am trecut prin tot ce înseamnă presă. Am realizat 10 de emisiuni pentru majoritatea televiziunilor de la noi, B1 TV, TVR2, OTV, Atomic TV, MTV, Prima TV, agenție de știri, flux de știri în format video, revistă, scurtmetraje, miniserie pentru HBO, etc. Cert este că după 10 ani de masochism, între ghilimele, ani în care am tăcut din vari motive, să nu deranjez, să nu se supere ceilalți, să iertăm, etc., etc., m-am hotărât să ies în față. Ce înseamnă asta? Înseamnă să-ți asumi, înseamnă să spui ce știi despre cine știi. Alături de Dan Diaconescu am demarat serialul Ciocoii din România, emisiuni în care sunt prezentați toți nenorociții, indiferent de funcție, culoare politică sau alte criterii. Mă aștept ca atacuri de tip șantajistul lui Dan Diaconescu să inunde presa și televiziunile. Mă aștept la tot ce este mai rău din partea acoliților. Mă aștept și la înșenări, arestări trucate, controale tematice, etc., etc., semnează Eduard Dumitrașcu, președintele interimar de câteva zile al Organizației Județene a Partidului Popular Dan Diaconescu, căruia îi spun bună seara și bine ați venit la TV Sat și în Buzău. Bună seara, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație. O scurtă precizare: Partidul Poporului Dan Diaconescu ar fi titulatura completă. Și cum am zis? Popular. Da, Partidul Poporului. Partidul Popular este al unui domn Botomei din Bacău, dacă nu mă înșel, este cel care a reușit astăzi să anunțe principala achiziție politică a ultimului deceniu, respectiv candidatura domnului Mircea Joană pe listele Partidului Popular. Zâmbiți, dar mai în glumă, mai în serios, să îngurașe gluma, că e Partidul Poporului Dan Diaconescu, Partidul Poporului Legea Cojocaru și acum mai apare și această formulă cu Partidul Popular. Zâmbim, da, într-adevăr, dar cred că asta ar fi cea mai mică problemă a noastră, în sensul în care oricât vor încerca, și acum o să folosesc acel plural, cum ați spus dumneavoastră în acea autocaracterizare, acoliții, oricât vor încerca acoliții și mai mult decât atât să inducă o stare și de neliniște. Ați văzut ce s-a întâmplat la Buzău în organizația PPDD. Eu nu cred că vor reuși, pentru că de data asta, odată ce am reușit după un an și 2-3 luni să trecem de tribunal, iar acest exercițiu, credeți-mă că a fost un exercițiu pentru cei implicați în mod direct, uneori am ajuns la exasperare. Pentru că ne trezeam dimineața cu o hotărâre a instanței, ne culcam cu alta. Dimineața aveam partid, seara nu mai aveam. Deci noi un an și ceva am trăit niște momente care frizează ridicolul cel puțin. Folosind și eu ghilimelele la acoliții, acoliții ar putea spune că, domnule, asta a fost o strategie de imagine, de câștigarea. Sigur că da, sigur că da. Și dacă ne-ar fi ieșit și nou partidul, la fel cum e ieșit domnului Oprea în 2 zile și în 7 zile avea și ștampila, era și în registrul partidelor politice, aceiași acoliții ar fi spus, sigur că ăștia sunt al lui Băsescu, cine a mai făcut un partid atât de repede la noi. Dar ca să revenim la ceea ce ați spus și cu permisiunea dumneavoastră, dacă am putea lămuri câteva aspecte ce țin de prezența mea la Buzău. Nu sunt buzoian, nu am rude în Buzău, din ce știu eu. Acum, dacă cineva se autodeclară membru al familiei, cu cea mai mare plăcere, eu îi voi recunoaște pe toți, aveți promisiunea mea. Venirea mea aici cumva a fost pe cale natural, în sensul în care acum un an de zile am fost numit de către cei 5 membri fondatori ai acestui partid coordonator zonal. Vorbim de Florin Floștoiu, Diana Voiculescu, Mario Diaconescu, Florentina Gherghicianu și Simona Aman, ultima fiind și președinta partidului, aleasă pe 21 ianuarie
în cadrul statutar la primul congres al partidului, aleasă în această funcție pentru un mandat de 4 ani. Ca atare, eu fiind coordonator zonal pe câteva județe, între care și Buzăul, respectiv Prahova, Buzău, Bacău și Vrancea, așa s-a întâmplat apropierea mea de acest județ. Numirea mea aici vine după ce ultimul președinte interimar, domnul Mircea Ion, a fost propus tot de mine. Deci ca să vedeți că românii au avut dreptate inclusiv cu proverbul acela, cu facerea de bine. Și având relativ mai multe contacte aici decât colegii mei din BPN, din București, așa am fost cumva delegat aici. Venirea mea aici, vreau să o înțelegeți și dumneavoastră și cei care se uită la noi. Nu am venit aici să candidez la Consiliul Județean, nu am venit să candidez la primărie, la vreo funcție publică de orice natură astăzi când noi vorbim. Pe mine mă interesează în momentul ăsta să luăm bucățelele de puzzle numite Dan Diaconescu, Partidul Poporului, adeziuni, tabele, cine ce a mai avut pe acasă, domnul Tache ce a mai închis în cămară, domnul Mircea Ion ce refuză să predea, să le luăm pe toate, să le punem într-o formă coerentă, la aceeași masă, să vorbim despre același lucru, astfel încât să putem vorbi la final și de o organizație. Pentru că deși, așa cum ați văzut și dumneavoastră săptămâna trecută, Curtea Constituțională tocmai ne-a pus să ne pregătim pentru alegerile locale care vor fi la termen în orice formulă, și o să dezvoltăm probabil mai târziu ce înseamnă în orice formulă, noi în momentul ăsta, cu cea mai mare sinceritate, pentru că nu, într-un proiect de genul ăsta nu poți să minți și nu poți să lucrezi lângă Dan Diaconescu 9 ani de zile, cum este cazul meu, dacă mergi cu jumătăți de măsură sau dacă mergi cu minciuni. Ca atare, cu cea mai mare sinceritate, PPDD-ul în momentul ăsta, în județul Buzău, nu este pregătit de alegeri, dar bazinul și emoția colectivă pe care eu am simțit-o un an de zile aici, credeți-mă că dacă noi vom reuși și nu cred că vom avea probleme într-o perioadă relativ scurtă să punem la această masă, așa cum spuneam, toate dorințele oamenilor, pentru că au fost și oameni trimiși să încurce, au fost și oameni care se identifică mai mult sau mai puțin cu Dan Diaconescu, cu proiectul politic în sine, cu OTV-ul, trebuie să recunoaștem chestia asta și nu avem de ce să ne fie rușine. Dar dacă vom reuși să punem la aceeași masă, așa cum spuneam, toate aceste structuri, cred că ciocoii locali și cei care au văzut emisiunile noastre de la OTV vor avea de ce să se teamă de PPDD. Un travaliu destul de anevoios absolut, absolut. Și fiecare zi contează, fiecare absolut. Deci județul Buzău, credeți-mă, este pe buzele tuturor la noi în partid. Este o chestie incredibilă și asta mie îmi dă și speranță și putere să merg mai departe. Pentru că este clar că odată ce avem semnale că domnul Ion Mircea, pe care mi-l asum pentru că eu l-am adus în acest proiect, dar ulterior am aflat că ar avea legături mai mult decât de amiciție cu domnul Ion Vasile, președintele UNPR și așa cum toată lumea știe, tătucul județului la un moment dat, cum domnul Tache, venind pe o linie mai mult sau mai puțin de administrație locală, ca să rămânem așa în niște termeni mai prietenoși. Toți oamenii ăștia, cum au fost ei trimiși și ghidați către noi, fie să țină proiectul pe loc, fie să îl împiedice sau chiar atunci când e nevoie, ați văzut, să mai dea și foc în semnelor, mie chestia asta nu face decât să-mi dea speranță și să-mi confirme și reconfirme și sondajele pe care dușmanii noștri le scot, faptul că există un bazin al nostru aici, doar că el trebuie pus la aceeași masă cu sinceritate, pentru că noi despre asta vorbim. Aveți un colaborator sau un grup de colaboratori care să suplinească, sunteți nevoie să faceți navete zi de zi dacă ar fi să răspundeți la toate. Absolut, absolut. Există. Mă gândesc că, de exemplu, astăzi la emisiunea noastră era să întârziați sau nu era sigur că puteți veni pentru că erați plecat în Belgia într-o misiune tot politică, nu? În Belgia am reușit și v-am adus și un ziar de ieri, pentru că nu eram sigur dacă o să ajung la emisiunea dumneavoastră și v-am promis de acum câteva zile că voi fi aici și am spus, domnule, în cazul în care nu ajung, trebuie să-i aduc omului o dovadă și am cumpărat ziarul, să vă rog să-l arătați și la cameră. Un ziar care astăzi în Belgia a fost grevă generală. Și pe mijlocul primei pagini o culoare care cam seamănă cu culoarea dumneavoastră, cu violetul. Este o simplă coincidență. O simplă coincidență, da? Și anunță grevă generală la Este Belgia. O culoare la modă, așa cum vedeți, și în vestul Europei. Să sperăm că și la noi va prinde. S-ar putea să fie gelos fie președintele Băsescu, fie premierul Boc.
Am văzut pe ambii purtând și mulți alții reprezentanți. Bine, acum dacă luăm așa în discuție simbolistica acestei culori, a celebrei flăcări violet pe care doamna Joana a pus-o pe tapet, vă aduceți aminte, atât de hilar la momentul respectiv, sigur că putem să stăm de vorbă. Cremenciuc a început-o, care este un tătic și el al diversiunilor de tot felul. Absolut. Domnul președinte, pe fundalul scăderii, să recunoaștem, a credibilității în multe instituții ale statului, dar, din păcate, și în presă, în mass media, un jurnalist, în speță domnul Dan Diaconescu, înființează un partid, își anunță candidatura la președinție. Nu este un paradox, nu se încearcă forțarea unui sentiment, așa cum spuneați la un moment dat, o emoție colectivă. Cu siguranță că putem vorbi inclusiv de acest lucru, dar trebuie să înțelegem cumva, și acum nu pot să nu fiu subiectiv, pentru că sunt lângă acest om de 8-9 ani de zile. Fără să fiți apropiat de alte partide, că era PSN-ul, că era absolut deloc. PNCD-ul. Nu am avut nicio treabă, sigur că în campanii am lucrat cu toate aceste partide, pentru că sunt om de media, am o casă de producție, am avut la un moment dat unul dintre cele mai mari proiecte de web din România, s-a dovedit el a fi revoluționar la momentul 2008-2009, a și fost închis, am avut o grămadă de probleme și cu serviciile, a trebuit să-mi mut tot hostingul din România în America, unde atacurile pe care eu le-am avut sunt de domeniu federal și acolo se ocupă FBI-ul. În România faceți o sesizare și ceva de genul ăsta, dar e mai puțin important. Acum avem actul ăsta, sau acta, cum zice. Acta, sigur că da, de la Bruxelles vine odată cu domnul Băsescu. Bun, deci fără niciun fel de partipri până acum. Fără niciun fel de partipri, dar, repet, fiind relativ subiectiv în acest capitol, trebuie să conștientizăm că Dan Diaconescu este vânat de partidele politice cam de vreo 12-13 ani. Capitalul de imagine pe care îl are și pe care l-ar fi putut aduce, eu cred că el acum este dovedit, dar el există de foarte mult timp. Și eu știu clar că în 2001-2002, vă aduceți aminte când OTV-ul a fost închis. La momentul respectiv, Dan Diaconescu avea un potențial politic, dar nu atât de mare pe cât rău putea face OTV-ul. Ca atare, la acel moment, OTV-ul a fost miza. Când OTV-ul a fost închis și Dan Diaconescu, cei care s-au uitat la emisiunile domnului Diaconescu în timp, au mai putut afla mici bucățele, să spunem, care puse într-un întreg, ar spune o chestie de genul ăsta. Nu a avut să-i cedeze televiziunea lui Adrian Năstase, ca atare i-a închis-o. Ei bine, 10 ani mai târziu, ce credeți că se întâmplă? OTV-ul trece în plan secund și de data asta Dan Diaconescu este targetul principal. Dumneavoastră ați deschis discuția și nu pot să nu-mi amintesc că am dat peste niște informații care vorbeau că tocmai în această perioadă de grație pentru politicianul Dan Diaconescu, sau puțin mai înainte, a apărut oferta concretizată a cumpărării unei părți a OTV-ului de către oamenii lui Sorin Ovidiu Vântu. Nu, aici e diversiune sau e diversiune. Sau e înțelegere greșită? Nu este nicio diversiune, nicio înțelegere greșită. Știu la ce vă referiți cu domnul Cosmin Gușă, care e foarte interesant și poate ar trebui să explice mai mult decât ceea ce vrea să facă la Petrom Service, pentru că nu am înțeles de la dânsul decât că vrea să reinvestească, nu știu ce reinvestește, nu știu banii cui investește și ce reinvestește acolo, dar domnul Cosmin Gușă, mai mult decât să ne spună că are 20% participații în capitalul OTV-ului, în acțiunile OTV-ului, cred că ar trebui să ne spună de asocierea dânsului cu domnul Maricel Păcuraru, un personaj extrem de interesant pentru cei care știu. Gălățeanu, exact, pentru cei care știu cu ce se mănâncă culisele acestui joc. Maricel Păcuraru, de asemenea, ar trebui să ne explice cum, după 3-4 ani în care se bălăcărea cu domnul Cosmin Gușă în presă și dumneavoastră probabil vă aduceți aminte ce declarații își făceau unul altuia, cum au reușit ei doi să stea la aceeași masă și să intre în același proiect. Ca atare, ca să nu deviez, domnul Cosmin Gușă nu are participații în OTV. Pe de-o parte, ca să vă răspund la întrebarea de mai devreme, domnul Dan Diaconescu sigur că beneficiază acum și iarăși am fi cel puțin nesincer să spunem că nu este așa de întreaga conjunctură.
Dar haideți să nu uităm de unde a plecat întreaga conjunctură. Pentru că dacă ne ducem în iunie 2010, nu vorbeam nici de oameni în stradă, nu vorbeam nici de o cădere a PDL-ului în sondaje, așa cum se întâmplă acum, ca atare, după luna iunie 2010, a venit și o lună în luna noiembrie, da? În 2009, cu 6 luni înainte, când domnul președinte a fost repus pe funcție de măcar 5 milioane de români. Că îi se impută că a furat, sigur, o fi furat, nu avem de unde să știm, dar cât ar fi putut fura? 100.000, 1 milion? Presupunem 2 milioane, dar 3 milioane de români totuși i-au dat girul. Da? Deci la 6 luni să nu credem că cineva, Dan Diaconescu sau mai știu eu cine, ar fi avut un joc. Noi nu știm în spectrul politic la noi ce se întâmplă de azi pe mâine. Da? Dacă ieri Adrian Năstase reprezenta ceva în USL, iată astăzi beneficiază de o condamnare. Prin urmare, calculul de mâine al USL-ului privind legătura cu Adrian Năstase mai există, nu mai există? Și să stăm acum să ne întrebăm că cineva în iunie 2010 l-a arestat pe Dan Diaconescu, îi crea acestuia premizele, îl victimiza, așa cum pe bună dreptate s-a întâmplat. Da? Să ne amintim și de Gigi Becali, exact. Să ne amintim de mulți alții. Eu nu am nimic împotrivă și Gigi Becali să fie condamnat dacă are de ce să fie condamnat. Dan Diaconescu să fie condamnat dacă are de ce să fie condamnat. Dar chestia asta care se întâmplă în România, inclusiv la Buzău o să aveți niște surprize în perioada următoare, dar asta o să mai vorbim pe parcursul celorlalte emisiuni, în măsura în care o să mai fiu invitat aici. Și să nu fie informații numai pe surse, ci să fie și eu cred documentate. Că în 8-9 din 10 cazuri, da, cam ceea ce am spus s-a adeverit într-un fel sau altul. Și ca să revin punctual la ce a spus dumneavoastră, da, Dan Diaconescu acum beneficiază de o conjunctură favorabilă. Dar momentul zero, acela în care nu a putut fi convins de ceilalți politicieni, și credeți-mă că i s-au oferit bani, nu acțiuni în OTV sau în altceva, veneau la ei, la Dan Diaconescu, cu bani. Vrei să fii candidatul nostru nu știu unde, cum te duci la piață și cumperi 3 mere, politicienii noștri veneau și cumpărau... De regulă să zice, dacă vrei să candidezi, cotizează sau... Păi nu, asta se spune în anumite variante. Când ai un candidat... Domnul Dan Diaconescu era vorba de pus televiziunea la... Și de televiziune, toată lumea înțelegea că probabil cumpără la pachet, adică nu cumpăra doar merele, cumpăra și perele pe de-o parte, pe de altă parte vorbeam de un om cu o notorietate și atunci asigur că îi se ofereau și acești bani. Pe dacă Dan Diaconescu nu a acceptat în toți anii ăștia să candideze și nu a acceptat ceea ce i s-a propus, de ce vine el acum brusc să candideze? Aș pune o întrebare. Când credeți că a avut... Țineți minte, țineți minte 25 iunie 2010. Este momentul când Dan Diaconescu a ieșit din arestul capitalei și a făcut anunțul privind candidatura lui. Acela este momentul de referință, acele 3 nopți pe care el le-a stat, meritat sau nemeritat, pentru că între timp nu există o condamnare, ca să știm și noi dacă el e bine că a stat sau nu e bine că a stat acolo. Ăla este momentul care a declanșat dorința lui. Și a rezolvat, deci mai sunt câteva luni. Dan Diaconescu. Mai sunt câteva luni până când se intră în campania propriu-zisă și câteva luni până la alegerile care vor fi locale și parlamentare. Și-a rezolvat, sau își va rezolva domnul Dan Diaconescu până în acest interval, își va rezolva problemele cu justiția? Noi mai avem 4 luni, 5 luni. Că ați văzut tehnica asta de a tergiversa un proces și de a-l aduce, cum l-a adus pe domnul Năstase, de 900 de martori. 900 de martori, deci exact. Așa ceva nu se face. E timp, practic, de... Sigur că dacă vor să-l condamne și vor să îl execute pe repede înainte, l-ați văzut pe domnul Petcu anul trecut, pentru prima oară în istoria. Deci așa ceva nu s-a văzut niciodată. Dar de atunci încoace ați mai văzut vreun sindicalist, vreun lider de sindicat să facă ceva? Mai e un sindicalist pe la învățământ care tot țipă. Sindicatele în momentul ăsta, cred că sunteți de acord cu mine că în ansamblul lor sunt puse cu botul pe labe. Da? Domnul Dan Diaconescu în luna iunie face 2 ani de zile de când nu poate ieși din țară. Domnul Dan Diaconescu în luna iunie face 2 ani de zile de când în fiecare săptămână, în fiecare joi, se duce la secția 1 de poliție și spune ce a făcut în ultima săptămână și ce intenționează să facă în săptămâna următoare. În săptămâna următoare, în aceeași zi de joi, se duce iarăși și începe și bifează cu ofițerul de acolo ce a făcut din ce și-a propus. Dacă este din București, trebuie să anunțe. A avut în ultimul an foarte multe vizite în organizațiile județene.
De fiecare dată trebuia să ducă să dea declarații. Plec la Timișoara pe data de la ora D, mă întorc la ora D. Încă o dată, singura vină lui Dan Diaconescu este probabil că nu-l poate aduce pe Gustav Flober în proces și nu înțeleg de ce nu îl aduce pe Gustav Flober, pentru că procurorul de la DNA l-a citat pe Gustav Flober în materialul instrumentat domnului Diaconescu. Fiți mai explicit că nu... Mai explicit așa. De atât. Acolo a fost o nebunie întreagă în materialul pe care procurorul Bocșan l-a instrumentat domnului Diaconescu, în sensul în care se făceau referiri la anumite practici mai mult sau mai puțin oculte ale domnului Pârv de la Oradea, colaboratorul postului OTV, în sensul în care avea spațiu acolo și din când în când apărea. Și citate din Gustav Flober. Acum, dacă omul ar putea identifica pe Gustav să-l aducă, eu cred că toată enigma asta s-ar dezluși. Am înțeles. Acolo, credeți-mă că undeva peste 2, 3, 5 ani, acel rechizitoriu va fi predat în facultate, așa nu. Vă expun întrebarea următoare, rugându-vă să vă gândiți și să dați răspunsul după pauza de publicitate. Care a fost momentul în care simbioza între OTV, între personalitatea care este Dan Diaconescu, pe de-o parte, și ideile și personalitatea care poartă numele Constantin Cojocaru, s-a rupt și s-a dezmembrat un proiect politic care pornise în acest fel. Dan Diaconescu și Constantin Cojocaru vă cheamă sub faldurile Partidului Poporului. Răspunsul scurt acum, răspunsul scurt acum, 10 secunde, 1 milion de euro, răspunsul lung după pauză. Mulțumesc. Publicitate. Electroprima. Totul pentru casa ta. Prețuri definitiv reduse. Electroprima te ajută să dai o față nouă casei tale. Electroprima. Ne găsești în Râmnicu Sărat, pe Aleea Industriilor sau pe strada Ion Mihalache, numărul 50. Electroprima. Totul pentru casa ta. Purtați centura de siguranță. Vă poate salva viața. Asociația Cumpărătorilor Anonimi avertizează asupra unui sindrom extrem de periculos: dependența de mol. Maladia se manifestă printr-o accentuată poftă de prețuri mici, amețeli cauzate de calitate și sete de distracție. Toate aceste manifestări sunt accentuate de o avalanșă de surprize și premii. Boala este contagioasă și are un singur antidot: Galeria MOL, un tratament revoluționar pentru pofta de cumpărături de calitate. Se recomandă citirea cu atenție a prețurilor. Nu o să vă vină să credeți cât sunt de mici. Galeria MOL, antidotul perfect pentru pofticioșii de cumpărături. Am învățat croitorie de la mama. Aș vrea să mă angajez la o fabrică de confecții ca lumea, dar n-am și eu o calificare la mână. Nu și dacă apelezi la Mondo Consult, specialiștii în specializări. Organizăm evaluări de competențe profesionale gratuite pentru diverse meserii solicitate pe piața muncii, adresate tinerilor și șomerilor de lungă durată, înregistrați și neînregistrați. Relații la sediul din Buzău, strada Unirii, bloc B14, apartament 1 parter, sau la telefon 0238 726 272. Investește în oameni. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane. Am revenit în direct, stimați telespectatori, cu partea a doua a dialogului din această seară, în cadrul emisiunii Ce-i de făcut, invitatul serii, domnul Eduard Dumitrașcu, președintele interimar al Organizației Județene a Partidului Poporului, Dan Diaconescu.
Răspunsul pe scurt, 1 milion. Detailat? Răspunsul detailat. Haideți să ne întoarcem tot în 1 2010. milion de euro. 1 milion de euro. Să ne întoarcem tot în 2010, când Dan Diaconescu a fost arestat, cu 6 luni înainte. Cu 6 luni înainte înseamnă luna ianuarie-februarie cu aproximație, când Tudor Barbu, un celebru jurnalist al postului OTV, în cadrul unei emisiuni, a inițiat ceea ce a devenit, cred eu, o premieră în România, respectiv, într-un termen de 3-4 luni, să strângă 1 milion de semnături pentru ceva. De zăpadă. Nici nu mai contează pentru ce. Simplu fapt că reușești să strângi 1 milion de semnături, deja spune foarte mult. Mai ales într-o piață în care, vedem și noi câte televiziuni sunt, cât de decimat este publicul și oarecum statornic. Adică nu prea îl vedem să migreze. Ca atare... Ce credeți că au atras aceste 1 milion de semnături? Haideți să vorbim un pic de domnul Cojocaru. Legea pe care dânsul a promovat-o sub numele de legea Cojocaru sau fundamentul legii, eu cred că este foarte valabil. Domnul Cojocaru, în schimb, în plan personal, de asemenea, cred că are foarte mari probleme. Eu l-am cunoscut pe acest om la fiecare termen pe care noi l-am avut în scrierea partidului nostru timp de 1 an și jumătate. Nu vreau să jignesc pe nimeni, nu îmi place, dar cred că oricine își poate da seama, din anumite discuții, cât de plecat sau nu este cineva. Ca să vă răspund la întrebare ce s-a întâmplat Toate personalitățile au și puncte slabe și... Absolut, dar trebuie să rămânem așa niște parametri unei normalități. Ați folosit un termen care mă duce cu gândul că e puțin instabil? Și această normalitate, până la urmă, este subiectivă, pentru că fiecare are propria viziune, da? Dar niște parametri, măcar dați de societate, de codul penal, nu e bine să-l omori pe ăla, dacă nu-ți pasă măcar că te duci la pușcărie. Adică trebuie să existe niște repere de genul ăsta. Aceste repere nu știu în ce măsură sunt însușite de domnul Cojocaru. Și atunci, repet, este un bun profesionist care a gândit o lege sau un proiect de lege, mai bine spus, pentru că nu a devenit lege, l-a gândit bine până la un punct, dar cum l-a gândit bine? Și aici este meritul lui Tudor Barbu. Tudor Barbu a stat 10 de ore de vorbă cu acest om înainte de a face prima emisiune în luna ianuarie-februarie 2010. În aceste discuții, el a înțeles PIB-ul României, a înțeles bugetul României, a înțeles ce face Banca Națională, cum face și ce instrumente și pârghii are în ultimii 30-40 de ani. Da? Plecând de la acest raționament, Tudor Barbu a reușit să explice, pentru că dumneavoastră ați văzut de cele mai multe ori și domnul președinte, acum o săptămână, domnul Băsescu ne spunea că nu a știut să comunice și să explice de multe ori anumite decizii pe care le-a luat. Ei bine, acești tehnicieni de cele mai multe ori, și este normal, nu știu neapărat să și explice. Ca atare, ăsta este meritul lui Tudor Barbu. Tudor Barbu, luând această lege, împachetându-o, dându-i o formă comercială, facilă celui care se uită, aici a plecat întregul bulgăre. Da? Domnul Cojocaru a fost realmente surprins de impactul. Vreau să vă spun că media pe zi era între 3 și 5-6 mii de semnături. Unde se strângeau asta? La sediul OTV-ului din București, un sediu foarte mare, foarte generos. Și înseamnă că majoritatea veneau din București. Mă îndoiesc că veneau oameni de la Satul Mare, de la Buzău, de la... Nu, prin poștă. Prin poștă. Prin poștă, prin poștă, da. Noi avem și acum, sunt niște urne mari ca cele de bingo de pe vremuri, sunt zeci de urne pline cu liste cu semnături. Ei bine, domnul Cojocaru, ca să nu lungim prea mult povestea, a fost luat de val. Maximum a fost atins într-una din zile când au venit 21.000 de semnături. Asta înseamnă 21.000 de scrisori. Vă dați seama ce înseamnă o mașină în loc să răstoarne gunoiul, să-ți răstoarne 20.000 de scrisori. Și tot ca să nu îi plictisim pe telespectatori, pe repede înainte, domnul Cojocaru a fost luat de acest val, deja se vedea prim-ministru, deja se vedea la conducerea țării, deja îl vedea pe Diaconescu președinte, deja credea că este meritul lui, era o nebunie, un film de genul ăsta.
și i-a cerut domnului Diaconescu 1 milion de euro, este milionul de care vorbeam înainte de publicitate, în care domnul Diaconescu, evident, așa cu o ironie, pentru că altfel nu ai cum, pentru ce vrei banii ăștia? Păi eu îți vând ție legea asta și tu o poți folosi. Și de aici las pe cei care se uită la noi să înțeleagă filmul. Absolut. Dacă vă spun că, de exemplu, în județul Buzău, acest partid, cred că știți, al domnului Cojocaru ființează, a fost recunoscut în justiție, nu? Partidul domnului Cojocaru, din ce știu eu, a fost recunoscut în justiție, dar se află într-un termen de contestare. Deci încă nu are o decizie. O persoană apropiată mi-a spus că sunt legalizate formele și că are un număr destul de important de membri în Vă explic imediat și ce se întâmplă. Deci o să aveți un contracandidat. Mă îndoiesc sincer. Ei încă nu figurează în registrul partidelor politice. Ca să fii în registrul partidelor politice înregistrat, în momentul ăla poți să te consideri că ești partid, că poți candida la alegeri, că îți poți depune niște liste și așa mai departe. Sunt multe proceduri ce țin de bucătăria internă. De Tudor Barbu. Mai este la OTV, Tudor Sigur Barbu? Că da. Este la OTV, chiar acum. Chiar vedeam totuși niște întrebări pe internet. De ce nu mai apare Tudor Barbu? Este, cum este? Este absolut, că nu erau absolut. În măsura în care și vă lansez acum o invitație publică, cei care se uită la noi sper să vadă și sinceritatea cu care am venit în această emisiune. Este prima oară când mă văd cu domnul Călin, este a doua oară când vorbim la telefon. Odată am sunat eu săptămâna trecută, odată m-a sunat dânsul astăzi să-i reconfirm prezența mea aici. De vreo 3 ori am vorbit azi. De 3 ori. Sunteți? La intrarea Buzău? Corect, am greșit eu locația. Vă lansez o invitație de a face și un duplex când doriți dumneavoastră cu domnul Tudor Barbu, astfel încât problemele buzoienilor și cei care doresc să vă folosească pe dumneavoastră ca și pârghie de a ieși din județ, de a-și spune ofurile, să le putem promova pe un post național. Personal de acord, să fie de acord și managementul stației sper să nu aibă nimic împotrivă, pentru că până la urmă tot pe cei de acasă încercăm să tot în direcția asta răspunsurilor sincere și directe. De ce nu este Dan Diaconescu înscris în Partidul Poporului? Dan Diaconescu. Pentru că legea CNA-ului nu îi dă voie. Numai pentru motivul ăsta. Este singurul motiv. Dacă Dan Diaconescu ar fi liderul acestui partid, scriptic vorbind, deși toată lumea îl recunoaște, el își asumă acest proiect, deci nu e nicio problemă, vorbim doar de ce se întâmplă statutar, CNA-ul și așa, știți ce ni se întâmplă cu CNA-ul și poate în alte emisiuni o să vă povestesc că și eu am fost chemat la CNA de mai multe ori și am fost în fața unui pluton de execuție cam prin anii, cum se întâmpla prin anii 44-45, CNA-ul l-ar executa în secunda 2. Pentru că există o prevedere de pe vremea domnului Adrian Păunescu, când nu mai erau mulțumiți, atenție, tot cei din PSD, da? Deci domnul Păunescu fiind membru PSD, fiind senator PSD, având o emisiune culturală, asta este aberația, având o emisiune la Realitatea TV, dacă nu mă înșel, în care mai vorbea de poezii, ceea ce nu prea se mai întâmpla nici pe atunci, nici acum, tot colegii din PSD l-au mazilit și au modificat legea CNA-ului în sensul în care orice om politic nu poate fi moderator sau invitat permanent în cadrul unei emisiuni. Da. Suntem la 3, nu, nici o săptămână și jumătate, nu? De la congresul de la Casa Poporului, de la Parlament, Casa Poporului, Parlament, da. Sala Alexandru Ioan Cuza, arhiplină, o scenografie, o regie desăvârșită. Spuneți-mi cât de avantajoase au fost pentru partid apariția unor oameni care veneau din piața universității în contextul acesta. Credeam că vă referiți la apariția domnului Marinescu la congres. Încep să vină buzoienii să ne salute, îi salutăm și noi pe această cale. Asta îmi place, că este o televiziune interactivă, la fel ca OTV-ul domnului Dan Diaconescu. Bun, legat de regie, credeți-mă, am fost implicat în mod activ în tot ceea ce a însemnat organizarea acestui congres. N-am spus-o peiorativ, am spus-o la... Nu, putem vorbi de ce vreți dumneavoastră, mai puțin de regie.
Deci dacă ceva nu s-a întâmplat acolo, aia nu a fost regia, pentru că nu am avut nici noi experiența unor evenimente de asemenea învergură, astfel încât să mai putem regiza. Acum, ca niște... Efectele au servit totuși subliminal, au servit mesajului politic. Să nu uităm că mulți dintre noi suntem și oameni de televiziune, suntem oameni de media, suntem comunicatori. Măcar la chestia asta se presupune că ar trebui să ne pricepem. Dacă la partea de politică încercăm să o învățăm pe repede înainte, pentru că nu am mai fost la guvernare sau nu am mai făcut parte din partide, măcar aici ar trebui să ne pricepem. Spuneți-mi cum a fost deci, cu cei doi oameni din piața universității, cu cel tânăr cu barbă care ținea steagul. Eu cred acum că pe fondul emoțional, care datorită temperaturilor de afară s-a mai diminuat și oamenii au rămas pe acasă, eu cred că pe fondul emoțional a ceea ce s-a întâmplat acum 10 zile, iarăși prietenii noștri, între ghilimele, ne vor acuza de regie și că i-am adus noi și așa mai departe. Eu atâta știu că eram la prezidiu, eram lângă Dan Diaconescu și sunau telefoanele, veneau oameni și ne dădeau mesaje: a venit un vot în fața Parlamentului, poate să intre, cine îl preia? Un vot, pentru cei care nu știu, este acel personaj, un tip un pic mai înăltuț, care l-ați văzut tot timpul ba la ferestre, ba deasupra ușilor, cu un steag. El a intrat prin telefon cu Dan Diaconescu acum vreo 2 săptămâni aproximativ și Dan Diaconescu a întrebat: și cum vă numiți? Nu contează cum mă numesc, un vot, sunt un vot. Eu am un vot și asta am venit aici să reprezint, votul meu. Ei bine, un vot, ne-am trezit cu el în fața Parlamentului. Dacă mă întrebați pe mine, și iarăși cu maximă sinceritate vă voi spune, la momentul respectiv eu am crezut că nu este bine să îi lăsăm să intre. Exact, pentru că știam odată că vom fi atacați. 2. Se va spune că a fost o regie. 3. Se va spune: ăștia fac televiziune, nu politică. 4. Ăștia vor să confiște piața universității. Bașca, cu asta trebuia să încep. Perfect. Cu asta trebuia să încep, că au vrut să confiște toată emoția și tot evenimentul din Dar a avut grijă domnul Dan Diaconescu și a spus la un moment dat în timpul congresului că oamenii noștri din partid au fost de la început în piață. Eu nu știu. Sincer vă spun, eu nu am văzut. Mergeți pe arhivă și săptămâna trecută chiar a fost un eveniment într-una din zile în piața universității, în care am văzut și eu pe RTV sau pe Realitatea că oamenii lui Diaconescu sunt bătuți acolo. Eu nu am văzut cine a fost bătut și nu am recunoscut pe nimeni să fie de la noi. Sigur că nu mă discult pentru că nu am de ce în primul rând și în al doilea rând nu știu să nu fi fost. Credeți că pe oamenii ăștia în piața universității i-au adus multe din cele 20 de puncte ale programului? Nu știu cât de mult și-au însușit ei cele 20 de puncte sau cât de mult se identifică cu ele. Au fost mediatizate și... Absolut. Dar pe fond eu cred că și aici va fi câștigul lui Dan Diaconescu și cred că asta va fi teza care va guverna orice campanie a noastră în următoarele 12 luni. Libertatea și posibilitatea pe care Dan Diaconescu a dat-o aproape 15 ani de zile omului simplu din popor să vină să se exprime, aceeași libertate, și tocmai de asta Dan Diaconescu i-a primit pe toți cei care au venit la Parlament, inclusiv pe senatorul Marinescu l-a primit, de la PRM. La fel, eu am fost extrem de dezamăgit. Ce caută aici? Oamenii o să ne lipească alianță cu PRM-ul. Omul acela de afaceri a mai rămas lângă Dan Diaconescu după ce a fost repus în drepturi. Care din... A fost un om de afaceri care și-a pus speranța că va fi bine pentru dânsul un partid. Apoi, după cuvântul domnului Marinescu, a revenit la microfon și a spus că ce caută omul ăsta în... Acel om este un om de afaceri din Italia, de curând reîntors. Acel om ne-a uns pe toți la suflet. Am urmărit congresul, să știți. Mulțumim frumos. Ne-a uns pe toți la suflet pentru că a putut să facă ceea ce iată eu pentru prima oară ca tânăr politician nu am putut să fac. Dar ați văzut cum imediat oamenii cu o anumită vârstă au început să sară în apărarea lui domnului Marinescu? Să știți că nu. Avocata Paula Iacob. Bine, acum... A mai fost un avocat care tot așa a luat apărarea domnului Marinescu. Da, domnul Ionașcu, care este din același grup cu doamna Iacob. Îi respect prea mult vârsta și, hai să spunem așa, conduita publică pentru a o comenta în acest moment.
Dar acel tânăr, 2 secunde vă rog, acel tânăr afacerist român plecat în Italia, realizat și întors, iată, înapoi lângă Dan Diaconescu, are o poveste extraordinară. Omul ăla a văzut la televizor ceea ce ați văzut și dumneavoastră și a vrut să vadă cu ochii lui dacă este vrăjeală, cum spun ceilalți, da? Ca să folosim așa un termen mai din popor, sau nu. A venit, a văzut și credeți-mă, s-a întâmplat ceva fantastic. Emoția și tot ce a văzut acolo l-au luat pe sus, pur și simplu. Și știți ce gest a făcut în cele din urmă acel om? A dat o casă celui care a fost bătut în piață. A dat o casă revoluționarului cu piciorul rupt pentru cei care au văzut acele imagini. Sunt indiscret. E vorba de dat cu toate drepturile sau primit să locuiască acolo? Cu toate drepturile, proprietate personală și tranzacția se va face cu un notar lângă, în direct, vizibil, ca să nu fie nimeni acuzat de nimic. Legat de ce a spus dumneavoastră, acest tânăr om de afaceri ne-a uns pe toți pe suflet, pentru că, așa cum spuneam eu, ca tânăr politician mai nou, nu am putut să-i dau replica domnului Marinescu, pentru că imediat, ca om de media, am și vrut să-i spun domnului Marinescu: domnule Marinescu, atenție, Dan Diaconescu nu este Ceaușescu. Dacă ați venit să-i citiți poezii și vă aduceți aminte de Vadim și de acele imagini celebre în care îi recita domnului Ceaușescu, ați greșit sala. A trebuit să-mi înfrânez această pornire și iată acest tânăr om de afaceri... la inimă. Da, absolut. Dați-mi voie să-mi exprim eu o mică nedumerire. Inițial, folosesc aceiași termeni, m-a uns la inimă imaginea unui tânăr care a venit din America, prezentat ca un strateg, ca un om fantastic. Victor Mocanu. Horia sau Victor? Horia Mocanu, așa. Curiozitatea m-a făcut să intru pe celebrul goagăl al lui Vanghelie, da. Și nu prea am găsit, domnule Dumitrescu, mai nimic despre acest Horia Mocanu. În afară de faptul că este reprezentantul unei firme de consultanță, e dat în fie curiozitatea, totuși. Dar nu e nicio problemă. Face parte din... Domnul Mocanu face parte din staful domnului Diaconescu. Nu, dar a fost prezentat cu o activitate laborioasă. Acum trebuie să înțelegem cumva secret. Câteva, asta dumneavoastră ați intuit foarte bine. Există o parte a activității domnului Mocanu care până de curând era trecută la diverse de unii, la strict secret de alții. Trecută la strict secret în condițiile în care domnul Mocanu, în calitate de consultant, a reușit să nu se organizeze, pentru că deja ne vor acuza alții de lovituri de stat sau de mai știu eu ce. Dar hai să spunem că a fost prezent când celebra Revoluție Portocalie de la Kiev a avut loc. Da, și iată acum, peste câțiva ani, cum se întoarce roata și cum o vedem pe doamna Timoșenko după gratii. Da? De ce? Pentru că a avut o rupere de est și a avut o apropiere mai vertiginoasă de către ceea ce înseamnă Europa vestică. Iată, plătește acum și moneda. Guvernul ucrainean spune altceva, nu? Bine. Nu pentru apropierea de America. Acum dați-mi și mie voie să rămân așa undeva la limită, să nu mă duc nici în dreapta, nici în stânga. Să nu rămânem suspendați prea mult timp în poziția asta. Absolut. După aceea, domnul Mocanu, de asemenea, prin firmele de consultanță pe care le deține și cu care a colaborat de-a lungul timpului, a avut un cuvânt de spus în Venezuela lui Hugo Chavez. Da? Îmi par niște cam exotice totuși experiențele astea. În sfârșit, bine ar fi Venezuela este ușor să dovedească un bun cunoscător al realității românești. Dar haideți să ne limităm aici la Kremlin și să nu uităm ce s-a întâmplat în, cred că 2004-2005, odată cu valul portocaliu de la București. Numai că aici probabil lucrurile au rămas cumva într-o conduită, haideți să ne alegem așa termenii cu atenție, într-o conduită pro-vestică, în timp ce acolo reticența a fost mai mare. Să-l bănuim că și-a pus deja în practică unele experiențe și unele elemente de profesionalism în piața universității, e riscant. În piața universității nu, departe. Pentru că e o eterogenitate desăvârșită acolo. Oameni de la, îl vrem pe Dan Diaconescu președinte, până la jos taxa auto și pe lângă asta, exact. Fiecare Roșia Montana. Absolut. Fiecare vine acolo cu temiri ce nemulțumiri, temiri ce pancarde sau știu eu ce mai au acolo. Ați preluat în congres și chiar și în alte prilejuri sintagma deja celebră în piață. PDL egal USL. Aici noi nu am făcut... Dar de ce nu vorbim nimic de UDMR?
Vorbim de prietenii noștri, nu e un semnal că cei care probabil PPD-ul la un moment dat s-ar putea apropia de UDMR? Doamne ferește, dumneavoastră trebuie să vedeți. Spuneți-o dumneavoastră treaba asta. Și credeți-mă că cel puțin o să vă amuzați teribil cu prezența mea aici la Buzău ca și președinte al organizației. Anul trecut, dacă vă aduceți aminte, când acea regionalizare era pe buzele tuturor, când îl vedeam ba pe prefectul de la Târgu Secuiesc, ba pe Kelemen Hunor, ba pe Laszlo Tokes, tot felul de elemente, de artificii, încercau să creeze cumva așa puțină de stabilitate la nivelul percepției publice. Eu am avut niște emisiuni legate de domnii de la UDMR foarte dure. Atât de dure încât și acum și probabil inclusiv în spațiul public de aici, din județ, o să mă întreb și eu, o să întreb și pe ceilalți, pentru că să nu uităm că după noi urmează pădurile domnului Vereștoi Atila. Deci legată de presupusa apropiere a PP-ului, al lui Dan Diaconescu cu UDMR-ul, este exclus acest lucru. Și cu atât mai mult o să-i vedeți cât de virulenți vor fi cei de la UDMR, pentru că dacă noi, PP-ul, nu reușim să conservăm ceea ce avem la acest moment ca și intenție de vot, ca și vot, dacă duminica viitoare ar fi alegeri, cu cât ne vor fura toți ceilalți, eu cred că noi vom putea schimba balanța într-un fel sau altul, astfel încât UDMR-ul să se mai ducă un pic și pe acasă următorii 20 de ani, pentru că 20 de ani cred că reprezintă singura constantă a politicii românești. Ați dat de înțeles prin multe poziții că v-ați detașat total de PDL și de Traian Băsescu, ați încercat, faceți toate eforturile să dați deoparte... Păi, spuneați mai devreme, îmi cer scuze că vă întreb, spuneați mai devreme de ce PDL egal USL sau de ce USL egal PDL. Păi, haideți să dăm un pic timpul înapoi, suntem în 1990, vorbim de FSN, CFSN și de spargerea partidelor, vorbim după aia de PD și de drumul lui, ulterior PDL, vorbim de PSDR, de PSD și așa mai departe. Păi dacă luăm pe toți acești oameni și punem la aceeași masă și ne uităm în imaginele de arhivă din 1990, o să vedem aceiași oameni ca și acum. Prin urmare, cine vrea să-mi spună mie, există în România o schimbare sau o disociere a doctrinelor? Există în România o adevărată dreaptă, o adevărată stânga? PD-ul, care acum este de dreapta, acum 2-3 ani era de stânga? Păi nu există așa ceva. Singurul cât de cât cu picioarele așezate pe pământ din punct de vedere doctrinar, după părerea mea, este PNL-ul. Doar în PNL putem vorbi de acei bătrâni liberali care au reușit să transmită în familii un set de valori, un set de principii. Da, nu știu dacă și alți lideri ai partidului au mai dat un asemenea semnal, cum dați dumneavoastră acum, că apreciați lucrul acesta la Partidul Național Liberal. Dar trebuie să fim dar să recunoaștem că a existat și cred că încă mai există suspiciuni că, dom'le, parcă Dan Diaconescu iar face jocul lui Traian Băsescu, care ar vrea să scape de PDL. A fost vorba la un moment dat de formațiunea aceea, Mișcarea Populară, în care... Asta e o noutate pentru mine. Faptul că îmi spuneți că Dan Diaconescu face jocul PDL-ului nu este o noutate. Suspiciunea care... Am să vă spun de ce. Pentru mine personal încă mai persistă pe aici pe acolo. De ce pentru mine? Pentru că la un moment dat, înainte de congres, înainte de recunoașterea legală a partidului, de înscrierea ca persoană juridică, vorbeați în presă și domnul Diaconescu și alții de posibilități. Intrarea în fuziune cu Pinu. Nu. Intrarea în fuziune cu nu mai știu cine. Alăturarea cu George Orban. Nu a fost o opțiune Pinu niciodată pentru noi ca și fuziune. Pinul a fost... Să-l absorbiți. Nu, dați-mi voie să vă spun în mod exact și clar cum s-au întâmplat lucrurile. Pe data de 29 noiembrie 2010, Dan Diaconescu află la Tribunalul București că are partid. Exact. Bucurie mare. Pe data de 1 aprilie, și n-a fost o păcăleală, 2011, Dan Diaconescu află că nu mai are partid. Așa. În secunda 2 decide alături de membrii fondatori ai primului proiect politic, care se regăsesc și în al doilea proiect politic, și de ceilalți președinți, că deja începusem să funcționăm cât de cât ca un partid între timp. Aveam organizații în țară, chiar dacă ele nu erau statutare legal vorbind.
Da, pentru că nu existau... Pe scroll creștea numărul membrilor de la absolut, zi, deci de la era o nebunie întreagă. Toată această nebunie, sau cum doriți dumneavoastră să o definiți, toată această emoție colectivă a trebuit să se transforme într-un alt proiect. Da? Acest proiect s-a... și astăzi, iarăși, pot să vă confirm că a fost un alt lucru făcut în premieră de o televiziune, faptul că în 4 zile, noi pe 5 sau 6 aprilie 2011 am depus actele pentru noul partid. Partidul Poporului Dan Diaconescu. Așa. Dar, fiind siguri că nici acum nu vom avea partid, lucru care s-a întâmplat câteva luni mai târziu la tribunal, când am fost respinși iarăși, da? Dacă prima oară am câștigat la tribunal, de data asta am pierdut. Deci care erau variantele? Variantele au fost să ne uităm pe eșichierul politic, să vedem partidele mici, legal constituire, care ar putea fi... Și care erau acestea? Era PIN-ul, PNG-ul. Așa, PNG-ul, da. Și cam atât, pentru că trebuiau să îndeplinească niște condiții, să nu fi fost prea vechi, nu știu câți ani, să nu și facă... partidul domnului Oprea. Și... Bine, și UNPR-ul. Acum, dacă mai avem un minut, vreau să vă fac iarăși, pentru că m-ați prins cel mai potrivit să mă întrebați de domnul Oprea. Anul trecut se tot spune și se vorbește în presă, dacă vă uitați și pe internet, pe Google lui Vanghelie, că domnul Oprea a fost la congresul UNPR-ului și că acolo s-a bătut palma. Nimic mai fals, domnilor. Eu am fost prezent cu Dan Diaconescu la congresul UNPR-ului, în calitate de invitat oficial, la fel cum s-a dus și la PNCC de la domnul Pavelescu când l-a chemat, la fel cum s-a dus și la Ponta când l-a chemat și așa cum probabil este normal să se ducă la toate celelalte partide când este invitat. Ca om cu experiență deci, în presă și... eram acolo. De acord, așa. Totuși nu vi se pare ciudat faptul că doamna Lavinia Șandru, după ce vede că este întors spatele de către partidul dumneavoastră, se îndreaptă către partidul prezidențial al UNPR-ului, al domnului Oprea, și este înghițit de acest partid. Deci este o potrivire de simțiri politice, până la urmă, nu? Poate fi interpretat și așa. Eu am cunoscut-o pe doamna Lavinia Șandru și, sincer, vă spun că sunt dezamăgit de această decizie pe care dânsa a luat-o. Chiar credeam că poate fi prototipul tânărului politician, chiar credeam că poate fi prototipul tânărului care vrea să schimbe ceva. Și pentru că tot vorbeam de a schimba și de ce a făcut Cosmin Gușă sau de ce acțiuni crede că deține la noi sau de ce a făcut sau va face Vântul sau Crebenciuc, haideți să înțelegem care este baza proiectului lui Dan Diaconescu. Omul simplu, cel care nu este vedetă, cel care nu a apărut în cancan, cel care nu s-a crecit, cel care nu are geantă de 5.000 de euro, cel care nu merge cu mașină de 100.000 de euro, ăla este prototipul profesionistului pe care noi îl căutăm și la dumneavoastră în județ, dar și la nivelul întregii țări. Ne interesează omul profesionist care nu și-a putut face treaba până acum. Noi către acei oameni ne îndreptăm și pe ei vrem să-i aducem în funcțiile de conducere. Eu asta caut la nivelul județului. Nu în condițiile care însuși domnul Dan Diaconescu va dovedi românilor că probabil campania va fi dură și cu solicitări... Eu nu cred că va putea dovedi singur, să știți. Solicitări din partea opiniei publice că toată averea domniei sale a fost strânsă cinstit. Credeți, fără probleme este cea mai mică problemă a noastră. Știți foarte bine că pe internet circulă pagini întregi de întrebări, mai mult sau mai puțin este cea mai mică problemă a noastră Domnule Dumitrașcu, ultimul minut, spuneți-mi care sunt următorii pași în privința organizației de la Buzău. Organizația de la Buzău, în momentul ăsta, în 10 zile, 2 săptămâni de când am preluat-o, putem vorbi de un sediu pe partid. Asta înseamnă că dacă mâine este Eduard sau nu este președinte, va rămâne același sediu. Este în blocul PTTR, central, lângă McDonald's. Toți buzoienii din județ sunt așteptați să vină acolo. Începând de miercuri, va fi și un personal care va deservi această organizație și de săptămâna viitoare începem să facem politică. Ce înseamnă asta? Începem să ne ocupăm de ciocoi, începem să transmitem mesajele domnului Dan Diaconescu în județ, începem să ne constituim organizațiile, să luăm acele bucățele și mici lucruri pe care noi le-am tot avut și acea emoție pozitivă a oamenilor și să o activăm politic vorbind, începem să ieșim în stradă, începem să ne întâlnim cu oamenii și mai ales începem să mergem cu cei care simpatizează proiectul nostru la primarii lor, pentru că acești oameni sunt oprimați. Primarii îi amenință, li se taie ajutor social, de căldură, firmele lor, cei care au firme, sunt hingheriți de controale.
Primarii sunt răul local. Mulțumesc pentru participarea la această emisiune și sper să mai avem ocazia să stăm de vorbă. Mulțumesc. Stimați telespectatori, aici s-a încheiat ediția din această seară a emisiunii Ce-i de făcut. L-am avut ca invitat pe domnul Eduard Dumitrașcu, președintele interimar al Organizației Județene Buzău a Partidului Poporului Dan Diaconescu. Sunt Călin Ghețu, vă mulțumesc pentru atenție și vă dau o întâlnire pe săptămâna viitoare. La revedere, toate cele bune! Thank you.